Am revenit și acum vreau, trebuie să ies de aici, din clădire. Bun, stai că revin imediat pe șosea. Bun, vedere din interior. Stați un pic. Trebuie să aștept la semafor. Fain BMW oricum. Bun. Scuzați. Bun, ne întoarcem la condus. Și acum dezactivăm. Upsi! Ea a făcut accident, dar din greșeală. Se mai întâmplă. De când în când să mai faci accidente. Că nu e atât de practic. Bun. Am mai ușură că nu ar fi voie cu 50 pe oră. Deci, așa. E fain lucrul ăsta. Ea a făcut eu una dată. Se întâmplă mai des, dar din greșeală. După ce am spus, filmând cu telefonul și controlând interpreta mașina, e un pic mai dificil. Pentru că trebuie să fii pe pază să facă accident. Acum depășesc taxiul. Bun, hai să nu renunț la vederea din interior. Nu înțeleg ce tot puțin să fac crash test-uri, din păcate, dar nu vreau. Bun, o să iau virajul aici, fără probleme, ce bine, pentru că conduc o mașină luxoasă. Deci, filmez. Ca să arăt că mi-a arătat un nou BMW. Bun, în sfârșit s-a făcut verde. Acum trebuie să fac virajul. Nu, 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 nu indicatorul! Aoleu. Și am revenit pe șosea. Bun, o să ajungem la un loc de parcare. Aici e un locul perfect.
Bun. Am parcat excelentă. Și din fericire mașina este impecabilă. Să pare și fare. Wow, sunt destul de puternice. Ca să zic așa. Și închei videoul atând fare. Bun. No. Sper că v-a plăcut și pentru mai multe clipuri abonați-vă.